Tăticule, ce înseamnă golden în șaț? V-ați pe toate golden în șaț. Am cultură. Golden în șaț tu copilmen și casa gol. Cu tuna pe mei easy. Easy? Ce e cu easy? Am cultură gol și casa easy golden șaț. Și asta se numește? Da. Cum se numește? Golden în șaț. Golden în șaț. Da. Ok. Și gali? Vrei să mai cânti ceva? Da. Ok. Noi iscăm de ascazvăm. Ok, spune. Iscăs lizațoia piubuvki. Da. Dobra. Dajte mi ciujapi. Dajte mi ciujapi. Dajte mi ciujapi. Dajte mi upusta. Koliko je dubiska mama će me pusta. Pautu tu na jamu. Chleba v torbička. Lele Bože, mama će dubička. Sara, zakaśniałam. Boże, zakaśniałam. Boże, zakaśniałam. Ciao. Ciao. Czekaj. Ciao. Ciao. Tati, mama, ciao. Kokoš te dubički, ciao. Bravo, tati.